Ia priviți, sunt terminat lemnele de ars. Asta acum. Facem așa închijeraticul. Frumos. Pac. Deschidem camera cu bunătăți. Să văd că pot lași cu telefonul. Dacă pot. Am pus acolo. Frumos. Lasă măgușul. Eram aici un tic. Și uite, să fum așa încetuc, frumos, nu ia să fumul nici tare, tare. Mai facem fumul ăsta. I-am făcut 3 fumuri, ăsta e al 4-lea, ăsta nu-l las mult. Să se 2 ore maxim. Ăla-alt lăsa mai mult, vreo 4 ore. 3-4 ore, cam așa. Și după scoatem și băgăm cărnurile.